Ascultați aici. Ia uitați. Aceasta este franzeluța noastră într-o lume relativă, când 1 și cu 1 nu mai vrea să facă 2, nici franzelele acasă nu mai vor să iasă moi. Vă salut, prietenii mei gurmați! Astăzi o să vă arăt cum să faceți cea mai simplă pâine la voi acasă, folosind câteva ingrediente. O franzeluță, pâinica noastră cea de toate zile, făcută la voi acasă. V-am arătat fără drojdie, astăzi vă arăt cu drojdie. Fiecare după posibilități. Haideți să începem, vă prezint ingredientele. Aici avem ingredientele. 1, 2, 3, 4, atât de simplu. Am pregătit aici 700 de grame de făină, un cup de drojdie am 25 de grame, o linguriță de sare aproximativ 8 grame și aici, în funcție de făină, eu am pregătit 450 de ml de apă. Ce vreau să vă spun? Făina apă, cum vă spun mereu, făina mea nu este la fel cu a voastră. A mea are un procentaj de proteine de 12,2%. Dacă aveți o făină cu un procentaj de proteine mai scăzut, nu o să absoarbă atâta apă, da? Trebuie să puneți mai puțin apă. Mi-au aici o lingură, îi fac un loc în mijloc, ca de obicei. Aici așa. Ce vreau să vă spun? Aici avem nevoie să grăbim puțin aluatul și o să punem apă călduță. Bun. Da? Lăsăm aici această făină cu drojdie să se activeze timp de 5-10 minute. O amestec să se dizolve bine drojdia și o lăsăm aici. Sarea, vedeți, pe margine să nu intre în contact cu drojdia. Dacă vreți la voi acasă să-i puneți puțin ulei de măsline de calitate, să faceți o pâine mai bună, puteți să-i puneți, dacă nu, nu. Eu o să-i pun puțin așa, puțin ulei de măsline. Vedeți cât i-am pus? 2 linguri de ulei de măsline, dar cum vă spun, nu este obligatoriu. Și o să-i adaug restul de apă. Voi adăugați apa încet, încet și dacă este nevoie la sfârșit, îi mai puneți. Și dacă ați pus prea multă apă, cum vă învăț eu mereu, să nu vă speriați. Îi mai puneți puțină făină. La voi acasă mereu se poate repara acest aluat. Haideți, o amestec puțin cu lingura așa, să nu murdăresc mult mâna și imediat, cu mânuțele curate, începem să o frământăm. Am scos lingura, punem aluatul aici și cu mâinile bine spălate, așa, începem să îl frământăm. Gata, uitați ce aluat am obținut. Nu se mai lipește de mâini, nu nimic, vedeți? Textura nu este nici moale, nici tare. Am tapetat acest castron cu puțină făină să nu se lipească. Punem aluatul aici, îl acoperim cu o cârpă de bucătărie și îl lăsăm aici la dospit, liniștit, timp de aproximativ o oră. Revin cu voi într-o oră. Uitați. Gata. Filmează-mă aici, te rog. O să scot aluatul aici, pe masă. Uitați cum a dospit. L-am ținut la dospit aproximativ o oră la temperatura camerei. Și acum, foarte important, fiți atenți ce îi fac. Ia uitați, eu îl fac așa în rulou, aici, îl întorc pe partea asta și îl înfășor la fel. Bun. Acum îl tăiem în 3 părți aproximativ egale. 1, 2, 3. Bun. Le luăm, puteți să le faceți așa, ca pe chifle, cum v-am arătat. Sau dacă nu, îl luați cu mâna așa și îl înfășurați. Și o punem aici. Avem 3 franzele frumoase. Ce fac eu acum? Eu cu o cârpă de bucătărie sau cu ce vreți voi la voi acasă și le lăsați să se odihnească timp de 5-10 minute. Haideți să începem să pregătim franzelili. Bun, ce fac? Mi-au puțin ulei de măsline, pun aici pe mână și pe masă. Acest ulei de măsline dă un pic de gust la pâinică, nu neapărat de măsline, puneți un pic de ulei să nu se lipească. Și luăm pâinea noastră și începem ca la cozonac. Dacă ați văzut rețeta de cozonac sebi, vedeți, dacă îl lăsați 10-15 minute aici, ce frumos se deschide. Și îl deschidem aici aproximativ într-un diametru de 25-30 de centimetri. Eu am pregătit aici o tavă de cuptor cu hârtie de copt și acum ce facem? Vedeți? Cu mâna așa, nu trebuie să aveți niciun fel de experiență în bucătărie. Și aici o întoarcem și ce faceți? Aici o pișcați un pic, o ciupiți așa, să se închidă bine franzela noastră, da? Așa o să procedăm cu toate 3 franzelili. Îi facem un pic cap aici și o punem la ultima dospire. Continui cu toate celelalte. Cum procedăm? Le lăsăm aici la dospit între 20 și 30 de minute la temperatura camerei, da? Acoperite cu un șervețel de bucătărie sau cu ce vă place vouă mai mult și le lăsăm să dospească. Continui.
Abonați-vă la Sebi Acasă, prietenii mei gurmazi. Am lăsat pâinicile mele, franzelele mele, sper că le-am închis bine aici, la dospit timp de aproximativ 30 de minute. Acum cu un cuțit bine ascuțit sau cu o lamă, le facem aici 3 tăieturi sau 4-5, câte vreți voi. Acum, eu le dau cu un puf, cum îi zic eu așa, cu un pic de apă. Cuptorul zice gata, e la 200 de grade. Și acum le introduc în cuptorul preîncălzit la 200 de grade temperatură de sus și de jos și le las 30-35 de minute. Ce vreau să vă spun, înainte în cuptor am băgat un vas de pământ cu apă ca să le dea un pic de abur. Haideți, le introduc la cuptor. Vă amintiți, vă rog frumos, adresa mea când vă întâlniți cu fericirea. Scot pâinea de la cuptor. Gata, am scos franzeluțele noastre de la cuptor. Sunt foarte fierbinți, le lăsăm puțin să se răcorească. Ia uitați cum au ieșit pe dedesubt. Sunt făcute. În cazul meu au stat la cuptor 32-33 de minute. Între 30 și 35 de minute trebuie să cunoașteți foarte bine cuptorul vostru. Haideți! Ascultați aici. Frumoasă, crocantă. Ia uitați. Aceasta este franzeluța noastră. Cei care îmi spuneți că nu aveți timp, ascultați-mă. Veniți de la serviciu, obosiți seara sau obosite. Frământați repede aluatul, vă spălați pe mâini, îl frământați, vă duceți la baie, vă spălați, vă schimbați și când ați venit, a trecut o oră, v-ați relaxat, faceți chiflele. Lăsați 15 minute, dragă iubitule, iubito, s-a făcut, a crescut, le-ați tăiat în cuptor și când e mâncarea gata, scoateți pâinea caldă. Pâinea noastră, cea de toate zilele. Dă-ne-o nouă astăzi, prietenii mei gurmanzi, și nu uitați să vă abonați la Sebi Acasă. Vă pup, vă iubesc și ne vedem într-un nou video. Aici aveți încă un caz real. Vă pup, la revedere!